Anca, ne auzi? Stică bani. Anca? Vreau să vă cer permisiunea, vă rog, pentru că am o premieră în această seară. Ar trebui să fac un dialog cu cineva de la B1, pentru că dumneavoastră ați spus de mult, acum 15 ani, nu vă implică pe dumneavoastră, este o chestiune a televiziunilor noastre. Zilele trecute a fost anunțat un parteneriat între familia Păunescu și familia Păcuraru. E dialogul meu, va fi cu Bobby Păunescu. Bună seara, Bobby Păunescu. Bună seara, Anca. Și... De ce am ales să fac așa? Pentru că domnul Călinescu, într-un interviu pe care l-a dat mai demult, tocmai asta spunea. Dom'le, de ce să nu fie împreună? De ce să... Noi, cumva, prin acest parteneriat pe care voi l-ați anunțat zilele trecute, Bobby Păunescu, asta încercați să faceți, o apropiere în mass media, da? Un parteneriat. Fiecare televiziune are propriul conținut editorial, independent, n-au nicio legătură. Înțeleg că este un parteneriat și cu investiții strategice din străinătate. Acum, mă auzi? Mă auziți? E un mic delay. Da. Deci, salutăm și pe maestru Călinescu, cu tot respectul, și îmi pare bine că reapare cât mai des pe ecrane. Da, este o premieră în sensul în care, deși parteneriatul este, așa cum bine ai spus, între familia Păunescu, între familia Păcuraru și familia Păunescu, da, pe energie, pe imobiliare și în media naționale și internaționale, nu are legătură cu B1 și realitatea, dar suntem cu toții români și avem același interes, așa cum te cunosc, Anca, de când aveam 14 ani sau de nu știu de când eram mici, da, avem cu toții același interes. Interesul se cheamă România. Și pentru asta trebuie să facem absolut orice putem, ca o țară eșuată, așa cum spunea președintele României, să încercăm să o aducem din nou pe drum, să o punem, să construim, să lucrăm toți împreună. Sigur că nu putem fi toți să avem toți aceeași opinie. Fiecare are libertate de opinie și de mișcare. Dar ne putem sprijini ca să urcăm. Că interesul nostru este să fim așa cum ne-a arătat David Popovici pe locul 1. Uite că se poate. Se poate să revenim. Și asta era, vreau să-ți dau această... pasă, să spunem așa, cum se face în aceeași televiziune de obicei. Noi facem o pasă între două televiziuni care sunt în concurență, fiind televiziuni de știri, dar în competiție, în concurență, dar nu în dușmănie. Aceste dar două în televiziuni. În interesul românilor și al României. Bobby, îți mulțumesc foarte mult pentru această premieră. Seară bună, eu mă întorc aici la invitatul meu. Succes mult, succes mult. Pa, pa. Mulțumim.